tutorial în care v-am prezentat o metodă de a reproduce towerwall-ul, utilizând materiale achiziționate, piese printate cu ajutorul imprimantelor 3D și elemente de joc din sezonul Skystone. Azi vrem să aducem o completare videoclipului destinat echipelor aflate în primul an în competiția First Tech Challenge România. Team Vectron. Am analizat situația și am descoperit 3 soluții fiabile. Ați putea obține piesele de joc din sezonul Skystone apelând la ajutorul unor echipe care au achiziționat elementele de joc din sezonul Ultimate Go și au participat de asemenea și în sezonul Skystone. În acest caz, va trebui să urmăriți întocmai instrucțiunile prezentate în videoclipul anterior. Linkul către acel videoclip îl puteți găsi în descrierea acestui videoclip. Soluția 2 constă în înlocuirea tuburilor albe cu tuburi PPR cu diametrul de 18 mm și a tuburilor galbene, albastre și roșii cu tuburi PPR cu diametrul de 25 de mm. De asemenea, placa de la baza turnului va trebui reprodusă din OSB cu grosimea de 12 mm. Dacă optați pentru această soluție, veți avea nevoie de două plăci de policarbonat de 2000 pe 1050 mm cu grosimea de 4 mm, 4 metri de plasă din polietilenă cu lățimea de 2 metri, o placă din OSB de 1000 pe 1000 mm cu grosimea de 12 mm, 4 metri de țeavă PPR cu diametrul de 18 mm și 6 metri de țeavă PPR cu diametrul de 25 de mm. Toate acestea vă vor costa aproximativ 142 de lei. Soluția 3 constă în înlocuirea tuburilor albe cu tuburi PPR cu diametrul de 20 de mm, a tuburilor galbene cu tuburi PPR cu diametrul de 25 de mm și a tuburilor albastre și roșii cu tuburi PPR cu diametrul de 32 de mm. De asemenea, placa de la baza turnului va trebui reprodusă din OSB cu grosimea de 12 mm. Pentru a pune în practică această soluție, o să aveți nevoie de două plăci de policarbonat de 2000 pe 1050 mm cu grosimea de 4 mm, 4 metri de plasă din polietilenă cu lățimea de 2 metri, o placă de OSB de 1000 pe 1000 mm cu grosimea de 12 mm, 4 metri de țeavă PPR cu diametrul de 20 de mm, 2 metri de țeavă PPR cu diametrul de 25 de mm și 4 metri de țeavă PPR cu diametrul de 32 de mm. Toate aceste materiale o să vă coste aproximativ 167 de lei. Avantajele și dezavantajele realizării turnului folosind soluțiile precizate anterior, față de realizarea acestuia din carton. Avantaje. Turnul seamănă foarte mult cu varianta originală de pe Andimar. Prezintă o rezistență ridicată la șocuri. Are o stabilitate mai bună care se datorează plăcii de lemn situate la bază. Dezavantaje. Materialele sunt mai costisitoare decât cutiile de carton necesare construirii turnului. La sfârșit, piesele pot fi colorate cu spray sau cu bandă scotch. Atenție! Piesele printate au fost modificate pentru fiecare soluție prezentată anterior. Sperăm că v-a plăcut acest update. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să ne contactați pe Instagram Team Vectron sau pe Facebook Team Vectron Ro034. În linkul atașat descrierii acestui videoclip puteți găsi mai multe informații despre ideile și soluțiile prezentate anterior. Good luck teams and have a nice season!